Hai, ochiosule, să te facem frumos, că doar astăzi o să mergi cu tata la fete. Așa, îmi place, dragă de el. Eu aici doar tâamă. Plecăm de aici. Alice, ce ten? Tăie, nu? Mari, tu știi ce înseamnă tăie, nu? Marius, mai știi ce fain am distrat atunci cu fetele? Așa.